O, Dumnezeule mare, mântuiește-mă de toate relele! O, Dumnezeule mare, care-ai hărăzit mângâiere tuturor sfinților, hărăzește-mi-o și mie, care ajuți și sprijin toate lucrările, ajută-mă și sprijină-mă în toate nevoile. Scapă-mă de toate primejdiile, de toți dușmanii, văzuți și nevăzuți. În numele Tatălui care a creat lumea, în numele Fiului care a răscumpărat-o, în numele Sfântului Duh care a împlinit legea în toată ei desăvârșire. Binecuvântarea lui Dumnezeu Tatăl, care cu cuvântul a zidit lumea, să fie pururea cu mine. Binecuvântarea Domnului Iisus Hristos, Fiul Marelui Dumnezeu, să fie pururea cu mine. Binecuvântarea Sfântului Duh, cu cele mai scumpe daruri ale sale, să fie pururea cu mine. Doamne, norii grei ai nenorocirilor și ai supărărilor se abat asupra capului meu și întristările sfâșietoare mă copleșesc, dar mă mângâi că Tu mă iubești și această încredințare mă încurajează. Plină de nădejde în dragostea și bunătatea Ta, nu voi lăsa să mă biruiască împotrivirile soartei, ci mă voi lupta cu curaj, căci numai cu ajutorul Tău voi reuși. La Tine, dar prea bunule Doamne, alerg și mă rog, vino grabnic și mă mântuie cu puterea Ta, cu mila Ta, precum ai mântuit și pe Petru, cel ce venea pe apă. Întinde-mi mâna ca și lui și mai presus, Doamne, dă-mi sănătate. Doamne, ai milă și nu zăbovi și primește cu bunătatea Ta rugăciunea mea ce-o fac către Tine. Apără-mă cu harul Tău și ajută-mă să fiu statornic în angajamentul ce-l iau față de Tine, de a da o bucată de pâine la săraci și de a mă ruga pentru cei aflați în primejdii sau suferință și pentru mântuirea tuturor oamenilor. Trimite, Doamne, binecuvântarea Ta peste dușmanii mei cunoscuți și necunoscuți și îndreaptă-i cu gânduri bune spre mine și spre toți ai casei mele. Tu, Doamne, dorești ca omul să trăiască în unire și dragoste pe pământ. Fă-i și pe cei ce mă supresc, mă urăsc, mă chinuiesc, mă năpăstuiesc, mă descurajează, mă desconsideră, să cunoască milostivirea Ta și luminează-le Tu, Doamne, inima lor și fă-o primitoare de dragoste, ca să trăim în deplină unire, cu inima curată și ne iartă nouă greșelile, precum iertăm celor ce ne greșesc nouă. Amin.